și să-i vezi păpuradei, măi. Conectați la Pentium 3. Nu știe nici să vorbește, dar să-i vezi cum cefuiește. Poate o să le folosește, măi doruleț, măi. Nu le mai trebuie friptură de când are tastatură. Molfăie tastele în gură, măi doruleț, măi. Ciririp, cirip, cip, cic, uite-te de-o pe ăla mic. Vezi că o să-l găsești în haus, spânzura de mouse. Ciririp, cirip, cip, ciup, dă-mi discheta cât-i scuip și dă-mi 4 megabytes să aprind un opaiț și asară pe internet, măi. Am cunoscut un brunet, aut, aut, mi-a promis ceva mișto, măi. Că mă www.ro. L-am întrebat cum îl cheamă și mi-a spus Jean-Claude Van Damme. N-are tată, n-are mamă, măi doruleț, măi. Și a învățat programare la Java în închisoare. În 5 ani de hibernare, măi dorule, măi. Cirip, cirip, cip-ceap, astea-am cunoscut pe chat. Ți-am trimis lângă pupic și un virus mic. Cirip, cirip, cip-ceap, toată lumea în șatra mea are un program bengos denumit Windows. Când o-i crește tu mai copt, măi, să te duci la Microsoft, au, au, să-i chem la noi în județ, măi. Pădește tu de Bill Gates, să-i arăți tehnologie, cum să fură o herghelie, cum să fură o herghelie, măi doruleț, măi. Și cum se fac milioane din cositorii burlane, din cositorii burlane, măi doruleț, Aici se încheie, dragi